Salutare! Începem astăzi cu o reparație interesantă. Ghiciți ce avem aici? Un iPhone 16 Pro care a luat o băiță bună. Din păcate cu tot cu sare. Am desfăcut tot telefonul. Avem aici spatele, știți că spatele trebuie desfăcut întâi. Scrie aici contact cu apă sărată, coroziune pe mufă display defect, placă defectă, se încălzește în zona plăcii. Bun. O să ne uităm sub microscop și la display să vedem dacă este o problemă din mufă sau să vedem dacă îl putem salva, deși e cam ud, adică e multă sare pe aici, așa nu cred că a supraviețuit, sincer să fiu. Da, putem să-i dăm o șansă, îl putem încerca pe altă placă și avem placa lui care este aici în telefon. Momentan este deconectat spatele și display-ul. Bun, hai să căutăm o mufă de alimentare. Așa, cu ochiul liber nu văd foarte mare deranj. Căutăm o mufă de 16, să vedem, avem aici 16 Pro, 16 Pro Max. E perfect. Bun, o conectăm aici la locul ei și vedem PSU1 imediat. Acolo sus în stânga. Pornesc sursa în 3, 2, 1. Da, și pare ok, nu pare un consum ciudat. Nu pare să avem probleme. Încerc să îi dau un power de la buton în 3, 2, 1. Bun, și telefonul pare să pornească în regulă, fără probleme. Da, pare un boot normal. Bun. Așa, hai să vedem acum. Aici e mufa de la display, se vede că aici a așezut apa. Da, scoatem prostile astea de bureței. Aici prin partea asta altă nu pare a fi apă. Trebuie să scoatem plasticul ăsta de pe margine, pentru că se va topi când dăm cu aer cald. Cred că e ok. Hai să le scoatem și de pe partea asta altă. Nu pare să fie ajuns apă decât acolo în zona aia de mufă de display. Tare nașpa. Da, hai să vedem cum arată mufa de la display. Bun, am scos toate plasticele posibile. Am mai rămas asta de aici, de pe SIM 3. Îl luăm și ăsta. Așa, și hai să ne uităm aici să vedem ce sărăcie se întâmplă. Da, deci toate îmi mișcă. Partea asta mișcă. Asta trebuie să o dăm jos, mufa. Acum nu știu dacă mufa asta o mai salvăm. Vedem cum arată când o scoatem. Da, acum întrebarea este cum încălzim noi placa asta. Pentru că ea când stă pe plită, placa e invers decât la celelalte telefoane. Procesorul este pe placa de jos, practic, cea cu interposerul, și pe placa de sus avem
partea de radio. Vreau să văd aici. Deci aș vrea să preîncălzesc puțin placa. Chiar dacă o punem pe o plită dreaptă, fiindcă ea trebuie să stea invers. Bun, asta nu merge, e o plită de 14, nu o să meargă nici pe aia de 16, pentru că ea, cum v-am zis, când o punem pe plită, o punem așa invers, practic, și noi avem treaba pe partea asta altă, care normal stă în jos pe plită, așa că voi folosi o plită dreaptă, gen asta e efectiv o bucată dreaptă, să vedem dacă îl putem preîncălzi pe ea, oricât mă ajută, și 50 de grade, dacă putem avea în plus e ok. Bun, prindem astea, pun plita pe 150, aia înseamnă că ea va încălzi undeva la 130 și așteptăm, pun un pic pe pauză până se preîncălzește ea. Da, cam așa arată, un pic incomod. Și dăm jos mufa să vedem ce iasă. Bun, am început cât de cât să se încălzească. Hai să vedem dacă reușim ceva. Începe să miște. Mufa am scos-o. Iau acum placa de pe plită. Ok. Să vedem ce mi s-a întâmplat aici. Nimic bine. Arată destul de rău treaba. Am peduri acolo care se rupte complet. Hai să-i dăm să încercăm o curățire cu alcool. Deci dacă asta nu îl salvăm, va trebui efectiv mutat procesorul pe altă placă, ceea ce este mai scump decât ne-am așteptat și nu aș vrea să se întâmple. Bun. Mai dăm o tură. Așa, vedem clar că ne lipsește un pin acolo. Hai să ne uităm noi dacă ne putem da seama ce este acela. iPhone 16 Pro Max. Bun. Să punem așa Windows Canon Microscope. Și ne interesează pe noi să vedem ce pin e picat de aici. Asta de aici, al doilea. 1V24S2. Cum e mai rău? Bun, ne vine de aici, de la bobină. Efectiv, cum e mai rău? Așa, hai să
Încercăm să vedem dacă reușim să salvăm din padurile astea. Efectiv arată groaznic. Da, n-avem ce face decât să răcăim la ele. Acolo am mers, cred că prea mult. Am răcăit și din masă, oare? Sau așa era el de mare, așa e de mare. Bun. Nu știu dacă pun pe rapid chestia asta, că o să dureze ceva. Destul de mult. Mă concentrez aici să răcăi efectiv doar padul, să nu răcăim masa din jurul lui, că atunci va face scurt. Deci așa damage, eu sincer n-am mai văzut. La un conector de display. Acum să sperăm că nu s-au belit și ceva chipuri de alimentare. Dacă îmi imaginez că a fost ceva consum aici, de la scurturile care s-au produs. Și după cum arată, nici nu a stat o zi, două. A stat mult mai mult ud, ceea ce e păcat. Deci o reiterez de fiecare dată. Vă scăpați telefonul în apă, că e apă dulce, că e apă sărată, în momentul, în secunda, doi, ați și mers cu el la un service să vi-l desfacă, să-l uște, pentru că e efectiv păcat de ele. Uite ce se întâmplă. Da, deci asta a stat zile bune. Și dacă îl opriți degeaba, îl opriți. Bun, ideea e să-l opriți dacă el mai funcționează când e ud, dar degeaba îl opriți, fiindcă sunt unele linii aici care ele tot timpul sunt alimentate și dacă telefonul este oprit, avem tensiune pe ele. Bun, ceva rahat am făcut. Hai să îi dăm cu flux. Și să încercăm cu vârful la subțire să venim un pic peste peduri. Asta nu are inerție termică. Hai să încerc un vârf mai grosier un pic. Bun, asta e altă treabă. Așa. Mai dăm un pic. Bun, și trebuie să ne ocupăm de pedul ăla rupt. Cât de cât nici nu a fost rău. A ieșit destul de bine. Mai le dăm un touch la sfârșit. Deocamdată vreau doar să mă asigur că sunt ok. Bun, să vedem aici. Mai recuperăm ceva din pedul ăla rupt.
Da, avem o bucată de traseu acolo, care cred că ne va salva viața. Efectiv. Pe bucățica aia ne vom baza. Vedeți voi cât e acolo un punctuleț mic. Luăm un pic de cositor de 183 și încercăm să punem o bobiță 2-3 și să vedem dacă o putem păcăli să facă contact acolo. Bun, o bobiță 2, 3, 5 am pus un pic cam multe. Am pus un pic cam multe. Așa. O să prindem un pic placa într-o menghină. Fiindcă vreau să vin cu aer cald. Să pun o diuză mai mică. Voi vă dați seama cât de mică e chestia aia. O să vă și arăt la un moment dat cât e de mică. Și acum va dura un pic până se topește, fiindcă placa e întreagă. Așa, vedeți voi. Și s-a făcut acolo o bobiță mică de care vom prinde o sârmă. Prinde o sârmă de 0,007. 0,007. Bun. Trebuie un pic de flux aici. Așa. Trebuie aici să tai o bucățică de sărmuliță. Tăiat-o, cred că o zburat undeva. De unde trebuie. Mai tai o bucățică aici. Așa, și o lăsăm acolo. Acum luăm iarăși vârfulețul cel mic. Așa. Ce să vedem, are roșios cu penseța asta sau e de mega rahat? Bun, asta nu e bună. Legăm una mai de Doamne ajută. Să vedem cu asta. Bun, și prima dată voi încerca să lipesc efectiv cu ciocanul de lipit. Dacă nu va merge, voi schimba, dar a mers. Bun. Mai un punctuleț mic i-am dat. Așa, și acum curățăm. Am trăznit. Nu bine. S-a desfăcut. Nu ne zbuie. Back to square one. Bun. Mai punem un pic de cositor. Așa. Mai dăm un pic de aer cald. Cred că s-a prins biluța aia acolo.
Nu cred că stă nici ea foarte bine. Un pic de sărmuriță. Cele încă nu pot să o tai. Ce mă nervează. Am zburat. Bun. Am reușit cu altă bucățică. Din nou cu... Să încercăm cu aer cald de data asta. Hai să vedem dacă reușim ceva. Nu reușim decât să mi-o lipesc eu de ăsta la altă, ceea ce nu vreau. Fiindcă ales cu low melt. Nu e bine. Am o comandă, mai încercăm o dată cu ciocanul de lipit. Dar vedeți voi că nu face bine. Placa nu este suficient de caldă. Așa, cred că am prins un pic de cositor cu vârful. Acum să încercăm să prindem efectiv asta. Bun, e ok. S-a prins. Acum trebuie musai să curăț acolo, fiindcă vreau să vin cu un pic de mască, că altfel o să tot zboare. Bun, încerc încet să dau cu alcool, e în regulă. Și acum hai să încercăm să efectiv să facem un pad din firicelul ăsta. Venim cu el așa. Trebuie și cealaltă pensetă. Așa. E și proastă locația padului, în sensul că este în interiorul mufei. Bun, niciodată n-am fost bun la chestiile astea pentru că îmi tremură mâinile grozav. Așa, dar cred că este relativ ok. Bun. S-a ridicat un pic. Așa, l-am flecit un pic mai jos. Și acum îi dăm cu un pic de solder mask. Așa, aici trebuie cu mare grijă să punem foarte puțin. Bun, cred că atâta este ok. Și venim cu lampa UV 20 de secunde și după aia încă 20 și după aia dăm cu un pic de aer cald să se fixeze bine și după aia cred că mă duc să mănânc, că nu mai pot de foame. Efectiv. Da, bine, între timp am și mâncat. Hai să vedem. Am dat cu UV pe acel pad refăcut și acum voi încerca să scorojesc un pic cu lama. Un pic asta din holder, îl lăsăm jos.
Așa, și încercăm să scorojim. UV-ul de pe asta, așa ceva. Bun. Nu-mi place acolo că e un pic cam aproape de celălalt. Hai să măsurăm, să vedem dacă avem ceva valoare pe el. Nu avem citire aici. Da, nu e problemă. Mă interesează dacă e ceva. Ar trebui să fie 1V2. 1V24S2, nu mai știu cum era. Bun, și avem 0292. Da, n-ați văzut. Pun și multimetru. Da, și punem aici 0292. E o valoare ok, zic eu. Bun. Acum, ia chiar așa, să vă dați seama cât e de mic. Deci am un bob de orez, da, Camolino, asta îmi place mie. E orez cu bob rotund, da? Deci asta e bobul deci nu e de la lung, care îl mâncați în... Asta e bobul de orez, ca să vă dați seama cât este de mică treaba. Bobul de orez cu bob rotund, Camolino. Uite-l aici în pensetă, da? Deci așa de mică e toată treaba aici. Bun, acum încercăm să refacem padurile unul câte unul, să le punem un pic mai mult cositor pe ele. Punem, cum îi zice, punem niște flux și acum cu un pic de cositor pe vârf. O să vin pe fiecare pad, vedeți, și îl fac un pic mai fluffy. Bun, asta e o masă. Aici o să-mi trebuiască un pic de aer cald, dar revin la final. Și aia e masa. Mai trebuie un pic de cositor pe vârf. Nu cam mult. Așa. Bun. Aia e masa. Așa. Mai luăm niște cositor. Aia e masa. Asta e masa. Iar să fie. Și aia e masa. Și aia e masa. Am reușit și pe firul nostru să punem un pic. Aia cred că e masa de aici. Bun. Curățim vârful. Că am cositor pe ăla. Bun, și continuăm și cu asta. Aia e masa. Asta e masa. Mai intrăm un pic pe vârf. Masa, masa, masa. Bun, acum venim cu un pic de aer cald să rezolvăm mesele astea. Trebuie să mă ajut un pic cu aer cald aici, ca să facem și padurile astea care sunt masa. Să le aducem cam la același nivel. Unul aici. Unul aici. Și cred că este ok. Aici ar mai trebui un pic. Bun. Da, cam așa zic eu, că e ok. Acum hai să ne uităm. Dam eu niște plăci de 16 Pro, 16 Pro Max, nu contează. E aceeași mufă. Așa, să vedem de unde putem fura o mufă. Și uite, putem să o furăm de pe astea. Așa, punem deoparte. Placă bună. Și avem aici o placă de pe care deja am ciordit chestii. Și acum vom ciordi
o mufă corectă de display. Bun, hai să o punem așa. În primul rând, trebuie să-mi schimb diuza. Avem una mai mare. Bun. Și vom pune de data asta flux în ea. Bine de tot. Și hai să încercăm acum să vedem. Oricum asta ia multă căldură în partea asta pentru că interposerul pe o mare parte din placă. Cum e îngust, așa are interposer și într-o parte și în alta. Destul de mult, bun. Și am luat afară. Să vedem cum arată. Bun, arată ok. Foarte strâmtă toată treaba. În regulă. Punem înapoi placa noastră. Păstrăm temperatura turbată, dar reducem aerul considerabil. Ok. Ține minte că noi deja aici avem low melt. Doamne ajută să meargă. O să fie foarte greu de lipit prostia asta. Pentru că are 5000 de peduri acolo de desubt. Bun, întorcem așa. Interesant și oarecum vine. Bun, stai să mă uit să vedem oare are orientare. Ne uităm pe altă placă. Pe o altă placă, cum apare. Da, așa este orientată exact așa cum e pus acum. E foarte rău va fi asta de prins. Aici. Foarte rău. Să tai un pic din cositorul ăsta de aici de masă. Că am impresia că mă încurc un pic. Așa. Hai să încercăm acum să vedem. Nu văd nimic aici. Și efectiv nu știu cum să o aranjez să fie pe cât de cât pe poziția. Că trebuie un pic mai în spate. Acum o să pierdem un pic timpul, nu avem ce face. Că vreau să mă asigur că e centrată bine. La câte peduri sunt de desubt. Bun, așa cred că e ok. Hai să vedem. E prea tare aerul meu. Să vedem așa. Dăm așa încet, că nu avem ce face.
Efectiv nu avem ce face. Trebuie să avem răbdare și să o lăsăm să se tragă ea cum își dorește. Partea asta de jos văd că s-a lipit. Aici așa, aici sus. E că a mișcat-o ca un fraier. Bun, cred că e ok. Ia, ce emoții am. Asta o să fie lucru naibii. Cred că dintre toate iPhone-ele, asta este cel mai nașpa conector de până acum ever. Acum a fost introdus acum la seria 16. Bun. Trebuie să-i dăm ca lumea. Bun. Mai trebuie să mai insistăm. Dăm alcool, căldură, alcool, căldură. Până când rămâne curat. Bun, nu-mi place cum este încă. Pregătesc un pad. Încălzim. Alcool. Încălzim. Alcool. Încălzim. Alcool. Încălzim. Alcool. Bun. Hai să zicem că așa ar fi cât de cât acceptabil. Bun, scoatem placa din holderul ăsta să vedem ce pe laterale. Astea par ok. Aici apar ok. Aici apar ok. Bun, nu știm alea de pe mijloc. Cele de pe mijloc sunt problema. Bun, mă interesează îndeosebi al doilea pad, ăla cu 0297, oare putem măsura cumva? Să vedem ce se întâmplă. Al doilea pad, nici n-am idee care ar fi. Să fie asta? Nu? Ăla... Nu, ăla e masă. Asta. 2, 3, ăla e masă și ăla. Asta. Bun, deci jur că nu știu care ar trebui să fie. Aici sus 04. Eu cred că ăsta e și totuși nu cred că face contact. 1V2, acela S, nu știu cât. Nu sunt mulțumit. Țin minte că era 0 către 03. 05 avem aici. Asta cred că e pinul de aici, de pe margine, nu? A, ba nu. 1, 2. Deci pe margine. După al doilea 1. Avem aici 2. Deci asta este la meu. Și de ce e masă? De aici?
2 masă, astea 3 mese. Și aici avem masă. Și asta la alta, aici avem valoare. Cred că asta ar fi trebuit să fie. Pana mea, nu știu. Bun, pregătesc un ecran, să testăm cu un ecran, să vedem ce se întâmplă. Bun, ceva nu e bine. Am deschis aici FlexBV-ul, fiindcă știu sigur că aici am făcut citirile. Vedeți și aici al doilea pad ar trebui să fie 0281. Microfonul meu iar ai de căcat. Bun, stai să iau o altă placă și să vedem cum arată. Deci, care ar trebui să fie al doilea pin? Ia să vedem. Deci asta e 05 029, da? Deci este asta de aici dinăuntru. Bun, și la placa noastră pinul problemă ar trebui să fie asta al doilea și e nimic. Bun. E nimic înseamnă că nu face contact, trebuie să dăm jos mufa, să refacem lipitura. Nu e problema. Mai bine încercăm de mai multe ori până iasă treaba. Dăm înapoi aerul. Așa. Putem să dăm tare. Să vedem ce mi se întâmplă. Asta e mult de lucru. Vedem ce face. Bun, să începe să se miște. Prins așa, ok. Să vedem cum arată spatele mufei. E ok. Așa, punem un pic deoparte aici. Și încercăm să ne mai refacem biluțele astea. În special acolo, cum să fac oare? Avem la niște pasta. Și ia să dăm oare cu pasta așa direct. Facem treaba mai bună. Nu prea ajunge multă. Asta e așa de mic, așa că ar trebui să încerc eu să pun și pe spatele mufei. Să ne dăm seama cum trebuie să fie orientată. Din nou. Bun, stai să iau placa existentă. Să compar așa. Bun, mică. Așa. Să dați înăuntru. Bun, cred că e ok așa. Așa, și atunci dacă întorc, pe mijloc va fi al doilea. Deci o întorc. Și pe mijloc e al doilea pin. Bun, asta de aici, nu știu dacă să-l forțez, să-l ridic. Mi-e frică să nu stric mufa.
N-am stricat-o deja. Să încerc să pun un pic de cositor mai mult pe ea. Să vedem dacă ne ajută. Hai că mi s-a lipit vârful. Mi s-a lipit de vârf. Bun. Ceva am făcut acolo. Nu știu cât e de ok. Și intrat mai înăuntru, sper că nu l-am stricat. Mai punem un pic de flux. Un pic de mai mult flux. Așa, și mai încercăm o dată. Mai băgăm o fisă. Iarăși o să ne chinuim un pic să-l aliniem. Da, că acum am mers, sper că mai repede. Cred că așa e ok. Revenim la 25 aer, să vedem. Să vedem ce ne iasă. Nu agitarea aerul aici. Aici e mult mai multă căldură din cauza shield-ului asta. Dar am impresia că s-a muiat. Da. Ea îmi dansează. Cred că așa o las. Să vedem. Par ok. Bun, luăm iarăși 7000 de bureței. Și încercăm un pic să o ștergem. Bun. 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 Bun, și până insistăm noi cu ștersul, ca să nu ștergem degeaba. Vreau să măsor acum pe al doilea pad, să vedem ce avem acolo. Pe al doilea pad avem 028 something. Nu avem, tati. Asta primul e bun. Al meu nimic. Și de ce? Oare nu s-a așezat bine aici? Dar nu, nici nu mi s-a lipit mofa de placă, firar să fie. Bun. Bun, acum fiindcă e prinsă un pic, o să-i dau un pic mai mult aer, să meargă un pic mai repede treaba. Nu mi s-a prins mofa acolo, nu știu de ce. N-aș vrea nici să o apăs. Deși poate ne ajută și un pic apăsată. Evident s-a apăsat ceva. No. Senzor la stația de aer cald.
Vom primi așa. Acum nu-i bine. Fiindcă acum efectiv e în scurt pedul meu. Care am zis noi că e al doilea aici. Și am 0. Nu-i bun. Bun. Mai insistăm. Ne mișcăm un pic. Poate își dă drumul. Să vedem acum. Pedul acela e tot în scurt. Tu-i marea măsii. Ce mă nervează. Da, asta a fost fotai. Nu a fost asta de căcat. Cred că problema mea este firicelul ăla, care cred că atinge de o masă. Cred că s-a răcit. Voi pune un pic de mască pe colțul acela. Bun, deci efectiv aici trebuie să punem un pic de mască. Aici mai am contact, ia să vedem. Mai am 029 something. Nu, nici nu am. E bun. Asta mi s-a desfăcut. Refacem situația. Că nu este bună. Curățăm tot asta, cum îi zicea, verdele. Și încercăm o altă abordare. Încercăm să lipim un pad acolo. Să vedem dacă găsim un pad așa de mic care l-am putea lipi. Bun, hai să vedem ce paduri avem noi. Care este cel mai mic și mai pitic pad din asta meu. Bun, astea sunt enorme. Să vedem unul de asta subțirel. Unul din asta cred că am fraierii acolo. Așa să vedem. Că a rămas lipit de... Mi-a rămas lipit de penseta. Bun. Îmi iau mufla și o pun deoparte. Hai să vedem ce putem face aici. Primul rând, cum ar arăta asta lângă.
ar fi enorm de mare. Doar dacă nu l-am acoperit cu verde pe lângă și în final el să rămână cam cât astea la alta. Da, putem încerca așa. Sau pot să încerc să-l tai mai mic. Gen așa. Ok. Și mai putem tăia un pic din partea asta la alta. Dacă nu mi-ar trebura mâna. Așa. E și asta o soluție. Te rog, rămâi acolo. Ia ce mă nervează. Să încercăm aici mai pe marginea. Să-l tocmim. Efectiv, pot. Nu mai am mâinile de 20 de ani. Așa, cât de cât. Cred că e ok. Bun. Bun. Și acum să luăm un pic de... Mi s-a terminat bateria la cameră, o secundă. Bun. Bateria e schimbată. Să încercăm să punem un pic de pasta de 183 acolo. Trebuie foarte puțină. Așa, câteva biluțe. Mai degrabă. Deja e prea multă. Așa cumva. Da, dacă mi iasă mie asta, sunt puternic. Op. Da, și pierdut atâta vreme, dar fiind un telefon așa de scump, merita salvat. Acum nici nu știm dacă are alte belele sau nu. Bun. Să sperăm că e ok. Tragem biluțele astea de aici. Așteptăm să se uște fluxul. Încercăm să curățim puțin. Ce invenție am făcut, domnule? Așa. Bun, vreau să măsor un pic pedul respectiv, înainte de toate, și nu văd de ce ar fi o problemă. Are foarte puțin cositor pe spate. Sper să țină. Bun, 0226 e ok. Și acum putem veni cu niște verde. Dumnezeu, ce mult am luat. Foarte, foarte mult am luat pe vârfuleț. Așa. Bun,
Fix atâta de puțin punem. Și dăm cu verde. Cu UV, pardon. Ce Dumnezeu, are USB supply meu s-a cretinizat. 1,2 volți. Ce face? Nu știu ce mi-arată. Și de ce e așa? Să-mi bag telefonul meu la încărcat. Până se stinge UV-ul ăsta merge 20 de secunde și după aia încă 20. Ceva e ciudat. Nu insistăm. Bun. S-a gătat asta. Numai un pic să fac un pic de curat aici. Și haideți să vedem. Îi mai dau un pic de aer cald ca să se fixeze mai bine. Bun, și acum luăm vârful de la lama, mă rog, bisturiul, doar că vreau să șterg pensetele, că rămâne verdele ăla pe ele și după aia nu mai știu, mă mânjesc tot cu el. Bun, încerc acum să curăț pedul ăsta, efectiv, să rămână un pic din el. Bun. Și acum întrebătoare, cum putem face pe el o biluță mică? Da? Să vedem dacă îi dăm cu vârful ăsta subțirea. Așa, nu insist mai tare, nu vreau să îl belesc, vreau să mai măsor o dată, să fim sigur că nu s-am stricat. 0258 e bun. Așa, și acum putem veni iarăși cu mufa noastră, care Dumnezeu e că mi-a răzburat de aici. Asta e? Nu, asta e aia veche. Asta e cea veche. Asta este mufa mea bună. Așa că e plină de flux. Bun, mai întreb o dată o placă de comparație. Acum, sincer, nu știu, și obosit. Nu vreau să risc. E tot ce e posibil să nu conteze în ce parte o punem. Dar vreau să mă asigur că e ok. Bun. Încerc iarăși cât de cât să o aliniez. E și destul de bine, zic eu. Așa. Și ia să-i dăm noi iarăși cu 25 de aer. Și acum iarăși răbdare maximală.
și-a apăsat un pic. Nu știu dacă e ok. Par aliniate astea. Și astea par prinse. Bun. Odată vreau să dau cu alcool repede. Cât e încă fierbinte. Încă măsurăm. Dar îmi trebuie alcoolemia. Să salvez din mufă cât se poate. Bun. Așa. Hai să vedem acum, Doamne ajută să avem 02903 pe al doilea. Al doilea. Yes, 0237, perfect. Primul 04, al doilea 024, Doamne ajută. Da, asta m-a chinuit. Bun, hai să ștergem bine. Bine de tot. Căldura. Alcool. Dăm căldura mai mare. Mă rog, aer mai mare, pardon. Mai luăm peduri. Toată casa mea numai bureței din ăștia. Zboară de aici, de pe masă. Căldura. Alcool. Căldura. Alcool. Căldura. Alcool. Căldura. Alcool. Bun, cred că suntem ok. Așa, Doamne ajută-i. Bună idee am avut cu pedocela. Uite aici să vedem cum arată. Da, eu zic că arată bine. Aici arată iarăși bine. Arde placa într-un mare fel. Dumnezeule Sfinte. Bun. Da, cred că acum e momentul să testăm. Să răcesc un pic. Să vedem care este butonul de power, că nu mai țin minte. Pe partea asta alta. De jur că nu mai știu care este butonul de power. Wait to see, bla bla bla. I have no idea. Analogul mic sau tot NFC. Ioi, numai un pic. Aveți răbdare cu mine, că s-a obosit și nu mai știu unde este butonul de power. Aici e butonul de power. Battle. Nu avem acolo niciun trigger. Ba da. Primul din cele 7000. Ok. Bun. Hai să punem ecran. Care naiba ecran? Bun, oare? Asta. Bun, să ne gândim cum vine. Numai un pic. Asta vine așa. Deci așa vine. Să nu pun IB invers. Așa. Și să-i punem o mufă de alimentare de 16 Pro, 16 Pro Max. Bun. Pornim sursa. O vedeți sus în stânga la PS1, da? Nu avem niciun consum cretin, ceea ce e bine. Așa. Și aici avem butonul de power, care tot timpul uit care e, dar e ăsta. Bun, am sărit cam la 500-600 de mili.
milimetri și avem... Nu mai avem... Mă iertați. Mufele mele de rahat, care nu fac contact. Nu e problemă de război. Mai dăm o dată. Nu? Mai băgăm o fisă. Așa. Bun. Să mutăm pe Canon. Dacă vedem mai bine. Pun ceva mână aici să văd să nu fie ceva față. Important e că avem imagine, că acolo a fost belitura mare. Încă e cu logo. Bun, acum apare ceva. Nu e nimic, e o mașină. E o mașină touch. Touch avem pe naiba. N-avem touch. Asta nu ne bueno. Noi așteptăm un pic să zicem că poate ceva își revine. Dar nu cred. Touch-ul este non-existent. Bun, cred că mă uit la consum 300 de mAh, un pic cam mult, dar poate îi iau un pic până își revine. Bun, îl oprim. Clar, ok, si. Revenim la microscop. Așa. Și o luăm mufa la măsurat. Zic eu că aia este cel mai indicat să facem în momentul de față. Să măsurăm mufa. Dumnezeule, ce am pe aici? Bun, hai să luăm softul lui Paul Daniels. Asta sigur este bun pentru că eu am făcut citirile astea spuse de mine. Hai să luăm așa, da? Punem mufa, să o vedem și la, o punem așa, bun, și hai să ne uităm noi unde sărăcie este mufa aici. Deci citirile astea sunt făcute de mine, să țineți minte dacă vreodată îl folosiți. Să nu mă uitați, 0.5 ține minte că e mare. Asta îl fac un pic mai mare să văd ceva aici. Scrisul ăla e tare mic. Bun, și o luăm așa, de 0.5 am zis că avem aici, sigur avem că aveam imagine. Așa, și avem 0.5.4, e ok. 0.289, e ok. După aia avem un OL, e ok. După aia avem o masă, e ok. După aia avem ceva. Avem ceva, dar aici nu mai avem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și este chiar cel de touch. Da? Deci bineînțeles că scrie aici, nu știu ce. Bun, deci pinul al 14-lea e figurant la mine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Al 7-lea. Hai că le măsurăm toate ca să ne asigurăm că nu avem probleme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bun. A, da, avem 7. Ce Dumnezeu? 1, 2, 3, 4, 5. La 5 nu avem. 5 ar trebui să fie OL. 5 ar trebui să fie OL. Da. 1, 2, 3, 4, 5. Da, OL. Bun, hai că mai luăm o dată. 1, 2, 3, 4, 5 ui OL. Bun. 6 masă. 7 ar trebui să fie ceva, punct 3. Bun, după aia avem punct 3. Bun. După el avem punct 4 something. Da. După aia avem punct 403. Da. După aia avem punct 631. Da. Și ultimele două nu le văd.
Da, e bun. Și ultimul e masă. Așa ar trebui să avem. Bun și masă. Bun și masă, da, bun. Hai să luăm invers. Întorc un pic așa. Bun, deci invers ar trebui să avem o L 604. Deci aici e o L 604. Bun. 317. Bun. 690. 317, 690, e ok. După aia 3, 4 something. Ia, că am pierdut firul. 1, 2, 3, 4, 5. Al 5-lea e 0, 3, 5, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 0, 3, 5, 3. Bun. Deci 5. Bun, după 0, 3, 5, 3 și avem 0, 3, 0, 4, cam așa. 0, 3. Bun, aici e 07, nu e bine. 07, de ce e 07? Câte e? 1, 2, 3, 4, 5, al 6-lea, mi-a să-mi e 07. Al 6-lea. 3, 4, 5, 6. A, ba, e bine, 0760, ce prost asta. Ok, bun. Hai să luăm de jos în sus, că mi-e mai ușor. Deci avem o L, o L. Bun, o L, o L, masa. Bun, după aia o L, o L. O L, o L. După aia are o masă. Da, și după aia 0444. Bun, e ok. Firar să fie. Bun, deci ăsta de pe mijloc nu sunt cu probleme. Și astea alte de pe margine n-ar putea fi cu probleme de lipitură. Pentru că aici am verificat și toate lipiturile sunt bune. Deci dacă e o problemă din placă. Da, deci totul e lipit bine, da, îi dăm de pe margine. Hai să-mi o pun placa cumva ridicată așa, că mi-e mai ușor, cred că să măsor pe margine. Oare așa stă bine? Așa cumva stă bine, bun, hai să vedem. Bun, 0656. Prima e 0656. Aici de ce e 0? Am ratat ceva? Deci prima e 0. Bun, aia e 0. Și atunci care mi-ar fi mie? Asta ar fi 0 și ar trebui să fie 0656. Trebuie să luăm o placă. Să vedem o placă. O altă placă. Dumnezeule, ce vrei, mă fac asta că mi-e greu și să o măsor, de jur. Asta ar trebui să fie 0656. Da, mă, 0656. Cercăm așa, fără tremura de mână tare. Hai să-l iau invers, să o iau așa. 0652, bun. Și eu am aici eu am aici 0. De ce căcat?
0 și după aia 5, 8, 2, 9, 1, 3, 5, 5. Bun, după aia masa. Bun, după aia 3, 5, 1. E bun, după aia 5, 9, 4. E bun. Hai să ne focusăm pe asta, să ne vedem de ce căcat e 0. E 0 și mie mie pinul înăuntru, deci eu cred că n-am măsurat bine, n-am făcut bine măsurătorile astea. Ok, deci noi măsurăm asta, care e practic al doilea pad, primul e masa, da, al doilea e 0,656. Unde merge asta și ce este? Asta este PP1V2 Touch. PP1V2 Touch, avem un condensator, ceva rezistență, încă un condensator. O fi ăștia în scurt. Acolo se vedea într-adevăr, multă, cum îi zicea, coroziune. Bun, hai să dăm mai încet un pic căldura și să încercăm să curățim un pic. Trebuie să vă pun să vedeți și voi. Așa. Să curățim zona asta și să vedem condensatorii aia de bai care este. Eu sincer mă îndoiesc ca problema să fie din mufă. Bun, avem o rezistență care nu am idee ce face pe linia aia și avem condensatorul mare și condensatorul mic. Bun, hai să-l înlăturăm pe ăsta mare întâi, dacă putem cumva. Să-și trebuie aer cald. Bun, și înlăturăm și pe ăsta micu. Bun, nu pare să fi fost probleme cu ei. Ok. 0,58, așa a revenit. Înseamnă că unul dintre ei a fost de căcat. Unul dintre condensatori. Să vedem aici. 0,568 este... Unul din condensatorii aia au fost beliți. Ok. Mi-a rămas aici pe margine, atât de tare mă enervează. Plăcerea asta de 16 au un adeziv de rahat pe margine, fiindcă au lipit o bucată de plastic aici și tot plasticul ăla rămâne pe placa și când o încălzim se futizează. Bun, hai să sperăm acum că nu ne-a belit chipul de alimentare. Numai atâta sperăm pe lumea asta. Placa încă e caldă. Bun, placa încă este caldă. Să vedem cum vin mufele. Deci una vine aici. Una vine aici. Bun. Mufa de alimentare. Mi se și părea un pic, un piculeț, cam mare consumul. Nu era ieșit din comun. Da, era un pic măricel. Bun, pornim iară sursa. Totul e ok. Trebuie să vă pun să vedeți și voi. Așa. Și să vedem unde mi-s mie. Aici mi-s padurile. Dăm un power on. Vezi că arată mai bine acum. Înainte sărea direct la 400.
ceea ce mi s-a părut mie un pic ciudat. Acum merge 0, 120, bla bla bla. Bun, în speranța că nu se vor desface firele mele. Așteptăm să vedem de unde de să meargă, să închidem și video-ul ăsta. Bun, și-a pornit. Și avem touch, Dumnezeule sfinte, nu pot să cred. Oare am codul, avem undeva. Unde Dumnezeu e? Bun, să vedem noi. Bun, și am pornit telefonul. Hai să vedem. Da, a fost detectat o problemă de Face ID. Niciun SIM înseamnă că am e-mail. Soluță diez 06 06 diez. Yes, avem e-mail. Deci telefonul este funcțional. Am rezolvat problema. A fost un video lung ca naiba. Ce să zic, sper că v-a plăcut. Nici nu mai trec pe camera alaltă, lăsăm așa. Mersi că m-ați urmărit. Spor, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salut!